acum cred că ar trebui să vină. Ok. Uite că vin. Te dai jos? Au. M-am dat. Kate! Megan! De când nu ne mai văzut? De mult. Cel puțin. Așa e. Eu mă duc până înăuntru. Ok. Cum e pe acasă? E bine, acasă e bine. Dar de când te-ai mutat, n-ai prea stat cu zei, cu orele pe afară. Ții minte când dădeam turul orașului? Da, era super. Dar acum tu ești aici, ai un prieten. Ok. Să știi că, deci știai că e o fată nouă pe aici? Nu știam. Ok, eu mă duc puțin până acasă. Bine. De ce ai venit? Scuze, trebuie să plec. Ok. Mai. Deci ești aici. Da. Și ce dacă... Hai cu mine. Hei! Dă-mi drumul. Nu. Unde mă duci? Nu. Dă-mi drumul. Vei sta în peștera asta mult timp. Pa. Vine cealaltă. Trebuie să mă ascund. Perfect. Hei, Megan? Vii? Unde ești? Megan? Te-am prins! Hei! Nu! Dă-mi drumul! Unde e Megan? Haide după mine. Ok. Hai mai aproape. Te-am prins. No. Pa. Și acum machiajul. Peste 5 minute. Perfect! M-am machiat exact ca ea. Dar... da. Bine, m-am închis la culoare. Puțin m-am închis la culoare. Sper să nu se observe.